Cine vrea să vorbească despre naziști? Da, așa credeam și eu. Salut, numele meu este Bănică Daria Cosmina, sunt o fată. Sunt momentan... Da, n-am nimic relevant de spus despre mine, sunt elevă, am 17 ani. Sunt născută în satul Giurgiu, Comuna Giurgiu. Aș vrea să discut despre evenimentele politice care s-au întâmplat recent în scurta și dulce în România. Acestea fiind, bineînțeles, printre altele, votarea partidului AUR de către o majoritate destul de numeroasă de români din diaspora. Apariția lor pe scena politică a creat un val de indignare din partea persoanelor din stânga, printre care și eu. Am vrut să fac acest video ca să discut despre mișcarea de stânga, părerile mele despre mișcarea de stânga și unde se duce în România, despre Partidul AUR. Și de asemenea, fac acest clip și din alt motiv. Fac acest clip pentru că nu găsești în România un fel de mișcare oficială specifică politicii de stânga. Adică, spre exemplu, am căutat pe Facebook Antifa România și mi-a dat mai nimic. Cercurile de stânga pe Instagram, se întâmplă să ai un om la follow și ăla să aibă păreri de stânga. Așa că, urmând această dezamăgire, am zis, hei, de ce să nu creez eu un clip, să fiu eu jumechera și să oarecum să coagulăm această mișcare care este în 250.000 de direcții, pentru că cei de pe din dreapta o cam au, adică au platforme publice, noi îl avem pe, nu știu, Dragoș Pătraru să pune și bineînțeles Based Gares Antonia Lerca, căreia îi mulțumesc, exprimă părerile public. E o sursă de informații destul de bună, adică multe din informațiile pe care le-am aflat despre AUR au fost de pe pagina ei de Facebook și de aceea vreau să îi mulțumesc. Bun. Urmând acest intro extraordinar de plictisitor și de oribil, aș vrea să încep să discutăm despre mișcarea de stânga din România, care nu există. Există, dar bineînțeles este un melaj de politici de TikTok și de persoane care o fac mai mult pentru performativity. Nu știu, nu există termenul ăsta în limba română ca foarte multe alte termene. Vorbim, bineînțeles, despre persoanele care toată comunitatea face pozări și toată lumea se fac pozări unii pe alții pentru că trăim într-o societate. Da, cu ce ajută sau pe cine ajută faptul că ți-a dat George Simion un blog pe Twitter? Pe nimeni, o să răspund eu. Pe nimeni. Observă acest val de indignare și acest hashtag, scoateți Biblia din Parlament și sunt gen, wow, românii s-au trezit la realitate, dar nu, găsi hashtagul ăsta pe Twitter, mi s-a părut super mișto inițiativa, dar ce fac leftiștii mei? O să vă spun eu ce fac și de fapt la ce se descurcă cel mai bine, la cyberbullying. Acum, fac părul că George Simion nu e gen sub așternuturi și se plânge nevestei despre marxiștii ăștia demenți. Sunt destul de sigură, însă spam cu fancam-uri, cu chestii de TikTok, cu meme-uri, unele dintre ele au fost bune și bazate, unele dintre ele mi-au plăcut, I like that, dar unele dintre ele, nu găsesc scopul și m-am gândit, hei, cel mai probabil o să facă chestia asta, gen, o să primească toți bloc în masă de la George Simion, o să facă screenshot, o să facă alt tweet în care, wow, uitați-vă la George Simion, mi-a dat bloc, ce, what a pussy, what a snowflake. Și după nimic. M-am cam săturat de performativity-ul din partea multor persoane din stânga sau care au păreri progresiste. Mi se pare că multe persoane fac aceste acțiuni nu neapărat dintr-o pură indignare, ci they jump on the bandwagon, ok? Unde în trendul sunt și ei și hei, hai să contribui. Și au și sentimentul ăsta că oarecum participă la ceva important, însă tot ceea ce faceți o să fie să enervați pe oamenii ăia și cel mult o să le dați
puncte de victimă, o să vină în Parlament și gen, o să facă un întreg scandal în media despre wow, uitați-vă la marxiștii ăștia, cât de răi sunt și mișcarea de stânga și tot tineretul ăsta este dement și noi suntem atât de buni. Adică au interpretat hashtag-ul scoateți Biblia din Parlament drept. Noi tot o să jurăm cu mâna pe Biblie. Marxiștii pot să jure pe Das Kapital sau în fine, gen. Nu, era clar că nu era vorba despre chestia asta, însă l-au transformat într-un discurs despre discriminare, exact ceea ce își doresc. Acum, nu spun să nu îi atacați deloc sau nu spun că e neapărat intrinsec un lucru greșit faptul că te duci la el și faci mișto de el puțin, până și am contribuit la chestia aceasta, dar oamenii au foarte marea satisfacție și o impresie foarte puternică că chiar schimbă ceva. Și vă spun, nu schimbați nimic. O să schimbați când o să mergeți la vot, o să schimbați când o să protestați și o să schimbați când faceți raise awareness, însă aș vrea să spun că nu neapărat printr-un post pe Instagram, încercați să vorbiți face-to-face cu persoanele. Bine ești cuvântat, Doamne, învață-ne pe noi în dreptările Tale. Acum o să vorbim puțin despre Partidul Aur. E un val de indignare și pot să spun o supraapreciere a competențelor Partidului Aur, însă să devină periculos în viitor. Partidul Aur la prima vedere nu pare un partid periculos, dar pe pagina lor oficială, iar politicile pe care le pun în față și ideologiile și mentalitatea pe care o pun în față e destul de, nu știu, pare common sense, gen vrem să ne unim cu Moldova, care pare că mulți români n-ar avea nimic împotrivă. Credința în religia ortodoxă și în biserică și tradiția, bine, bazându-se pe tradiția care a existat între stat și biserică de-a lungul anilor în România și, nu știu, tradiție. Sub spatele acestor politici se ascunde o dogmă aurii. Bineînțeles că unele din valorile lor sunt familia tradițională, care sună atât de frumos când o spui, sună atât de pitoresc. Familia tradițională, gen, te duci așa cu gândul la o cabană în Bucegi și tatăl stă și dă cu sapa și taie lemne și protejează femeia și femeia iubește bărbatul și face curat în casă și dă mâncare la copii și copiii sunt fericiți și totul e atât de idilic, dar sub această terminologie care sună foarte drăguț, este de fapt o ură față de persoanele homosexuale. Politicile lor, bineînțeles, vor fi, scrie acolo, protejarea familiei tradiționale și știm deja ce am avut un referendum pe tema aceasta, știm și noi foarte bine ce înseamnă protejarea familiei tradiționale ca discurs politic. Nu o să spun că o să înceapă cu limitarea drepturilor persoanelor homosexuale, mi se pare puțin tras de păr. N-aș știu de chestia asta, însă bag pariu că vor veni cu un discurs radical, care va fi, bineînțeles, înghițit de majoritatea din Parlament, pentru că sunt dobitoci. Bun, dar din valorile spuse de ei, scoase pe gură, este credința. Din nou, se afirmă pozitiv, au o afirmare activă, nu reacționară. Discursul lor nu este reacționar, nu este suntem împotriva, mereu este suntem pentru, iar ei sunt pentru credința ortodoxă, lucru care, bineînțeles, 89% din populația asta este de acord. Însă, în discursul lor, dacă îmi permiteți să caut. În concepția aur, ateismul este o rătăcire ivită din aroganța celor care își închipuiesc o viziune antropocentrică asupra universului este superioară uneia teocentrice. Cum tot la fel, aur este împotriva campaniei de persecuție la care e supus creștinismul în ultimele decenii. Aur se va opune defăimării clerului, interferirii simbolurilor de credință și compromiterii credincioșilor care au curajul de a-și asuma public statutul de creștin. Deci, în discursul lor activ și pozitiv se ascunde, bineînțeles, o tentă reacționare. Acum nu știu ce. Din nou, nu cred că o să restrângă într-un fel libertatea de credință, pentru că aparent cred în libertatea de credință, iar libertatea de credință inclus și ateismul, dar cred că o să tindă să militeze pentru creșterea
strânse alianțe cu biserica, care nu o să mai scăpăm de ea nici când va muri patria asta, o să rămână o patrie creștin-ortodoxă. Însă, pericolul stă în unele din propoziții. Nu mai găsesc pe site-ul lor oficial multe din enunțurile care mie îmi ridicau foarte multe semne de întrebare, lucru care mă face să cred că le-au șters. Însă, bitch, you got receipts. Patria, mai puțin cea a populațiilor alogene. Patria este țara tatălui dacă ascultăm etimologia cuvântului, bineînțeles, pentru că dacă words have genders, înseamnă că concepts have genders too. Adică, nici ar avea ceva de spus despre chestia asta, În plan extrem, suntem un partid care vrea o Europa a națiunilor, nu un suprastat federal cu capitală unică, guvern unic și parlament unic. Un imperiu socialist de ordin federal este o utopie pe care doctrina AUR nu o poate împărtăși. Nu credem în Statele Unite ale Europei și ne vom opune programatic acestei tendințe de hegemonie nefastă. Suntem în mod răspicat împotriva. E bine, asta e bomba, gen efectiv. Hitler s-a sculat din mormânt și a aterizat sub forma enunțurilor astea. Colonizării Europei cu populația alogene. Cuvântul colonizare te duce direct la nazism, adică la ideologia nazism. Adică am trecut de la un, naționalism extremist la nazism. Pentru că colonizarea poate fi făcută implicit de un grup de persoane sau de o națiune. Colonizarea Europei cu populația alogene, ca și cum Merkel l-a sunat pe Obama și i-a spus, hei, am nevoie de 5.000 de arabi în Europa în momentul de față. Iar enunțul acesta este periculos. Faptul că denotă o poziție foarte radicală, denotă de asemenea o pâclă de nazism pe dedesubt. Te face să te gândești fix la teoria culturală nazistă. Al doilea lucru care mi se pare foarte periculos în propozițiile pe care le-au scos pe gură acești indivizi, nu le-au scos pe gură, dar le-au tastat, este cea legată de marxism, care este enunțată într-un fel foarte sofisticat, însă poți să ghicești dacă citești printre rânduri nuanțele naziste din discurs. Alianța noastră se declară fățiș împotriva oricărei forme de marxism contemporan. Ok. Curentele de corectitudine politică, ideologia de gen, bitch, multiculturalismul, egalitarismul sunt forme camuflate ale plăgii neomarxiste. Niciun dialog nu se poate lega cu cei care, sub falsul paravan al combaterii discriminărilor, ajung să distrugă ierarhiile și valorile pe care secole de tradiție le-au ridicat cu răbdare. Plaga neomarxistă este alt cuvânt care mă face să mă gândesc direct la cultural marxism, marxism cultural, care este o altă teorie lansată din nou. S-a întors Hitler din mormânt și a aruncat ultima bombă lansată de naziști, care spunea că practic toate aceste curente de gândire, care sunt literalmente niște forme de gândire, niște studii universitare, sunt de fapt ideologii plantate de evrei pentru a distruge populația ariană europeană. Din cadrul AUR au luat urmele lui Jordan Peterson, care și el a luat urmele lui Stephen Hicks cu Explaining Postmodernism, cartea de căcat, și au spus, da, într-adevăr, tot ceea ce e anti e de fapt un mare curent, neomarxism. Sună atât de distopic și de SF, dar într-un mod prost. De fapt nu există așa ceva. Iar faptul că se opun ideologiei de gen e un lucru foarte periculos, pentru că s-a mai încercat odată să fie scos din universități. Dar, sincer, datorită lui Klaus Iohannis, am folosit cuvântul datorită, nu s-a întâmplat. Însă e cam crazy, shit's crazy, bro, these guys are for real. E una dintre politici pe care eu sunt destul de sigură că le vor implementa și le pot implementa, aceea de a scoate anumite curente de gândire sau studii din universități. De ce mai susțin că AUR este un nazism camuflat? În primul rând, ca să observi un partid și ca să observi o ideologie și un curent politic, trebuie să te duci înapoi la oamenii care îl formează. Iar în acest capitol avem pe George Simion.
George Simion, care este prezentat foarte frumos pe pagina lui oficială de Wikipedia, activist civic și politician român care militează pentru unirea României cu Republica Moldova. George Simion a fost ultraș, a contribuit la apariția grupelor Honoret Patria și Unit sub tricolor. Dacă nu mă înșel, Honoret Patria au fost cei care au pus un mare stea cu All Lives Matter sau White Lives Matter, mai rău, nu mai mi-aduc aminte, pe Crucea Caraman. Dacă mă înșel, atunci a fost alt grup de ultrași din România care reunesc suporterea echipei naționale a României. În trecut, George Simion a fost acuzat de declarații xenofobe împotriva lui Mario Camora la Națională. În această declarație fantastică, George Simion spune că Mirel Rădoi, probabil, nu știu, cel care l-a băgat acolo, habar numai la fotbal, în goana după pseudo-performanțe iluzorii, a deschis astăzi porțile naționale pentru jucători naturalizați. Cine își închipe că Mario Camora va fi primul și ultimul să înșeală? Este doar calul troian, învenit în bune intenții, și va duce după sine și alte importuri de ocazie. Da. Acesta este individul. Alt individ este Sorin Lavric. Sorin Lavric a fost acuzat și pe bună știre de declarații sexiste. În cartea sa, Sorin Lavric, un filozof, chiar redactor la România Literară și doctor în filozofie, un om deștept, a scris Sorin Lavric o carte despre femei. Se numește Decoct de femeie. O carte filozofică asupra femeilor, în care Lavric izolează 6 tipuri feminine. Bineînțeles, o să dăm skip, iara. Nu sunt un admirator al sexului frumos. Admirația cere recunoașterea ab initio unei relații de superioritate. Femeia poate fi cel mult dorită, dar în niciun caz admirată. Niciun bărbat nu caută în femeie deșteptăciunea, profunzimea sau luciditatea. Cine vrea filozofie nu o va găsi în capul femeii, dar în schimb va găsi cufundarea în atanorul labios. Ce căcat e un atanor? Atanor. Un cuptor? E un cuptor. What the fuck? What's wrong with this? Orice fată între 15 și 25 de ani e fie arcan, mulier abscondita, fie arlechin, mulier ludica, fie geyser, mulier rixosa, fie trident, mulier domina, fie hidră, mulier fornicata, fie gargui, mulier placida. Ce pula mea! În mod foarte frumos, într-o carte de abana câte pagini are, într-o carte, să spui practic, sunt un dobitoc. E un mod foarte complicat de a spune că ești un dobitoc, însă we got it. Am înțeles. Aceștia sunt oamenii care fac parte din Alianța pentru Unirea Românilor. Oameni care se folosesc de un motiv și un scop foarte nobil, destul de nobil. Acela de a uni toți românii pentru a împrăștia, presupune foarte multe alte persoane și în mod foarte corect, o politică mai degrabă reacționară și destul de discriminatorie împotriva persoanelor homosexuale, de alte rase, pentru că s-a observat chestia aia cu populația alogene. Este o afirmație foarte rasistă și foarte, eu personal o consider borderline nazistă. Și da, și chiar și asupra persoanelor atei, adică dacă ești ateu, sorry man, nu ești inclus în club, chiar îmi pare foarte rău. Poți fi cel mai cisgender bărbat de pe planetă, dacă nu ești creștin, du-te dracu. Acum, ce credeți că este mai posibil de realizat în România? Să facem sau să stricăm? Despre asta este vorba. Discursul lor este mai degrabă reacționar și cred că este de 1000 de ori mai ușor să implementezi politici împotriva anumitor studii împotriva persoanelor de altă sexualitate sau politici care să ne izoleze mai mult de Uniunea Europeană, decât să implementezi politicile lor fantastice pe care le promovează pe Facebook, pe pagina lor oficială, promovarea industriei, promovare a României pe plan internațional, unirea cu Moldova. Este un obiectiv atât de ușor de realizat. Nu știu, pare realizabil, dar nu este. Da,
folosesc acest discurs pentru a promova părerea mea strictă și personală. Nu vreau să fiu alarmistă. Părerea mea este că sunt la limita foarte fină dintre naționalism și ultranaționalism sau chiar fascism. Nu sunt sigură ce vor face. Au un procent destul de mic în Parlament. Mama a spus că vor fi dătători de gură. Însă n-ai de unde niciodată să știi. De aceea mi avertizez persoanele din stânga să aibă un ochi asupra politicilor pe care aceștia le vor implementa, cum au avut un ochi asupra legii care n-a trecut, din foarte mare fericire, împotriva persoanelor transgender din școli. Dar ceea ce mi se pare mie foarte futil și foarte performativ și foarte degeaba este să mergem pe Instagram și să-i spamăm lui George Simion comentarii ca după aia să ne dea bloc și să ne simțim într-un fel bine despre viața noastră. Continuați memurile, mie mi se par foarte amuzante, nu ajutați nicio mișcare dacă, nu știu, stați și sunteți alarmați și stați pe internet. Rămâne să trăim și să vedem. Este acesta sfârșitul democrației în România. Sfârșitul democrației este din momentul în care oamenii au renunțat să mai participe la vot. Așa că, nu știu, lucrurile pot să devină din rău în mai rău. De acum încolo avem acest partid minunat. Multe partide vor simpatiza cu el. Și încurajez persoanele de stânga care au politici similare, mentalități similare, păreri similare, să creeze comunități pe Facebook, să creeze comunități pe Instagram și așa mai departe. Pentru că m-am săturat să am feed-ul blocat numai cu căcaturi. Dați like clipului dacă v-a plăcut, comentați, înjurați-mă, vă rog foarte frumos să mă înjurați, vă invit la un discurs politic foarte interesant în comentarii, dar abia aștept să văd cu ce boli mă pricopsesc după acest videoclip. Și dacă v-a plăcut atât de tare, chiar vă rog să distribuiți acest clip, adică, da, dați-mi bani. Dar vă rog să distribuiți acest clip și, da, o zi minunată, dragii mei! V-am pupat. Voi aveți mâinile așa? Iau mâinile așa când... V-am pupat.